Panacota cu clementine, gătim cu căsuța mea din produse lactate naturale de calitate. Într-un vas amestecăm 5 grame de gelatină cu 25 ml de apă și lăsăm să se umple. Într-o cratiță turnăm 250 ml suc de clementine. Punem la plită, amestecăm până dă în clocot. Adăugăm gelatina umflată și amestecăm totul foarte bine. Turnăm în cupe sau pahare și dăm la frigider până se întărește gelatina. Pentru stratul de lapte, într-un vas amestecăm 5 grame gelatină cu 30 ml de apă. Lăsăm din nou să se umfle. Într-o cratiță turnăm 250 ml de lapte. Adăugăm 40 de grame zahăr. Punem la plită până dă în clocot. Adăugăm gelatina umflată, amestecăm și lăsăm puțin să se răcească. Turnăm amestecul peste geleul de clementine și dăm la frigider până se întărește. Iar noi vă mulțumim pentru vizionare! Sărbători fericite!